Bun venit la un nou tutorial. Prietenul meu Denis nu știa cum să facă un cont de YouTube și am decis să îl ajut. Bun, întâi trebuie să intrați pe Magazine Play. Dați puțin și scrieți. Dacă aveți Mobizen, dacă aveți Samsung, trebuie să scrieți Mobizen for Samsung. Așa, și vă dă aici în față aici, uitați-l. Și dacă puțin că am scăpat telefonul. Bun, dacă nu aveți Mobizen, dacă nu aveți Samsung, trebuie să intrați aici, Mobizen Screen Recorder. Și asta e mult mai bun. Și uitați aici, uitați așa că vă arăt mai ușor. Asta vă arată aici așa, și dați pe cameră, să dați pe foto dacă vreți pozați. Bun, și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!